also a symbolic sign of equilibrium. We celebrate today, as every year on the 24th of January, in Romanian history, the unification of the two Romanian principalities of Moldova and Wallachia, an inaugural in the history of Romania, an inaugural of a new epoch, which brought on the map of Europe a new state, a structured state, which was structured in its basic form during the first 7 years of its coming into existence after this moment of unification under the Prince Alexandru Ioan Cuza, and the pinnacle of which was almost 60 years later, the great unification of all Romanian provinces into the same borders. This moment is not unknown to the British historians and to British history, to English history, due to the fact that the empire had a significant role in the epoch in the region in southeastern Europe after the Crimean War of 1856 and after the rearrangement of balance in southeastern Europe due to the fact that there still were three empires present at the borders: the Turkish Empire, the Russian, the Tsarist Empire, and the Habsburg Empire, which 10 years later, almost 10 years later, became the Austro-Hungarian Empire. About the context of this very dense period of history and crucial moment of Romanian history, our guest today will speak to us, Ms. Aurica Ichim, Dr. Aurica Ichim, from Iași, the capital of Moldova at that time and today as well, also known as one of the cultural capitals of Romania. Dr. Aurica Ichim chose as main field of research the reign of Alexandru Ioan Cuza, publishing dozens of studies and specialized articles and albums, and organizing lots of exhibitions and conferences on this issue. She is a historian, and she dedicated the main part of her career to the research of this particular epoch between 1859 and 1866, the reign of Prince Alexandru Ioan Cuza after the unification of the Romanian provinces. She has been director of the Union Museum in Iași for almost 3 decades, and in the present she is director of the Queen Marie Museum in Iași, another epic and historic figure of the Romanian and the British history, whom we will dedicate later some lot of attention. But as we said, today we will emphasize this moment of the 24th of January 1859. And please, Dr. Aurica Ichim, the floor is yours. We are eager to hear your presentation. Bună ziua, bine v-am găsit. Mă onorează și mă bucură acest moment în care una din cele mai frumoase pagini ale istoriei românilor este astăzi sărbătorită, iar eu am prilejul să aduc în atenție relațiile româno-britanice privind realizarea acestui ideal al românilor. It is a great honor to be here and to speak about this crucial moment in Romanian history, and as well to emphasize the Romanian-British relations in the context of this crucial moment for Romanian history.
Pentru a înțelege contribuția Angliei la unificarea celor două principate, vom coborî puțin în timp, aducând informațiile apoi la zi. We will make a leap in time to see what actually happened in the epoch, and then we will speak about the latest in historic research on this issue. Este bine cunoscut faptul că istoria relațiilor diplomatice dintre Marea Britanie și spațiul românesc are rădăcini ce coboară în timp cu jumătate de veac înainte de unirea de la 1859. The Romanian British relations are far older than the moment of 1859. În ajunul noului secol, în 1800, Thomas Elgin, ambasadorul britanic la Constantinopol, l-a trimis pentru început cu titlul personal, în februarie 1800, pe Francis Somers ca emisar al său în Principatele Române. The ambassador, the British ambassador to Constantinople, Thomas Elgin, sent at the beginning of the 19th century his personal secretary Francis Somers as an envoyé to the Romanian Principalities. Principalele argumente avansate de Elgin asupra necesității înființării unui consulat britanic la București erau următoarele. The main reasons for this new consulate and the coming into being of a British consulate to Bucharest were the following. Dezavantajarea Angliei în comparație cu Rusia, Austria, Prusia și Franța, care, prin misiunile lor consulare, își puteau promova eficient interesele lor politice și economice în Principate. It was a disadvantage to England that it had not an ambassador or a representative in the Principalities compared to Russia, Austria, Prussia, and France, which had lots of contacts and business as well as politics going on. Totodată, întreținerea corespondenței cu celelalte consulate din Imperiu și urmăreau totodată încurajarea comerțului britanic în Principate. It was also a matter of networking with the other consulates in the empire, and also a matter of encouraging the business relations with the principalities. Desigur, în anii premergători unirii principatelor, contactele diplomatice româno-britanice vor cunoaște o nouă dimensiune. Of course, after this moment of the unification of the principalities, the contacts will reach another dimension, a whole other dimension, the Romanian-British contacts. Către mijlocul secolului al XIX-lea, Marea Britanie era alături de Franța, cea mai influentă putere din Europa, având o forță remarcabilă de decizie în varii probleme internaționale. Afluența sa economică, supremația navală și rolul de lider în dezvoltarea industrială au propulsat Imperiul Britanic într-o poziție unică printre marile puteri europene. At the middle of the 19th century, the two most influential powers in Europe were France and Great Britain. In the various fields of decision, Great Britain, due to its economic growth, to its naval supremacy, and to its role as a leader in the process of industrialization, placed the British Empire into a very special position among the European powers. Atitudinea Marii Britanii față de problema principatelor
a fost oscilantă. Atât complicatele probleme ale politicii interne britanice, cât și personalitatea liderilor politici englezi au determinat această inconsecvență. Apărarea și păstrarea supremației și prestigiului britanic pe continent și în lume a fost scopul urmărit de miniștrii Angliei și în tot cursul secolului al XIX-lea. It must be said that the British attitude in the question of the principalities was not stable and the consequent one. It was influenced by the various interests of the internal British disputes and of certain British politicians. On the other hand, it was a question of guarding the political and the political supremacy and the prestige of the empire on the continent. Diplomația britanică a căutat să neutralizeze acțiunile oricărei puteri sau a unor grupări de puteri care ar fi amenințat interesele economice și politice ale sale. Această politică explică oscilațiile diplomatice engleze și adaptarea ei la modificările care surveneau pe arena politică internațională. Poziția Angliei după încheierea războiului Crimeei este sugestivă în acest sens. It was a matter of neutralizing by the British policy of every or any power which could threaten the economic and political interests of the empire, and that is why there were various visions on how to proceed in Southeastern Europe after the ending of the Crimean War in 1856. Dacă în 1855 diplomația engleză a refuzat să aducă chestiunea românească pe agenda internațională, la începutul anului 1856 s-a plasat pe poziții antiunioniste. Initially, before and during the Crimean War, 1856, Great Britain was the empire was against the unification of the principalities. After that, after this special moment of the Crimean War, the vision changed little by little. Ulterior, din lupta politică internă din Anglia, a reieșit un punct de vedere favorabil unirii, chiar dacă nu foarte ferm. Însă aceasta a coincis cu dezbaterile din cadrul Congresului de Pace de la Paris și a favorizat cauza românească. This was a synonym with the decisions of the peace treaty in Paris after the Crimean War, and also it was conform to the Romanian interests to promote this unification. Deoarece părerile privind situația principatelor și interesele care erau nu numai ale Angliei, erau și a celor trei imperii față de principate, a făcut ca în toamna după 1857, așa, sau mai bine zis în 1857, să aibă acea întâlnire de la Osborne între regina Victoria și Napoleon al III-lea. After various negotiations and discussions with the participation of the three great powers and empires, it came to a sort of compromise at Osborne in 1857, when Queen Victoria met Napoleon III of France, and they discussed directly the matter of the Romanian chance to realize their national vision.
De fapt, după Congresul de Pace de la Paris, și unde era stabilit practic politica internă ce urma să o abordeze cele două principate, așa, prin adunările ad hoc care se creiau în Moldova și țara românească. Continuați. Da, așa. Alegerile din Moldova au fost falsificate de către Vogoride, trimisul porții în provincia Moldovei, în Principatul Moldovei. Și cu ocazia acestei întâlniri de la Osborne, regina, deci Anglia, acceptă că aceste alegeri au fost falsificate și este de acord cu repetarea alegerilor atât în Moldova cât și în țara românească. After the Crimean War at the peace treaty in Paris, the decision was taken that the Romanians are to be given a greater capacity of deciding their own matters inside the ad hoc reunions of each capital in Bucharest and in Iași. But the elections in Moldova have been falsified by the Kaimakam. It was a title which was given by the Ottoman Empire by Vogoride, Nicolae Vogoride, who was sent by the High Court from Constantinople, and as a consequence, Queen Victoria in Osborne decided to give a chance to have new elections, and this time without any interference to see which is the real interest and the real goal of the Romanians. Practic, ce se urmărea? Se urmărea ca să fie oprită expansiunea Rusiei, da, spre gurile Dunării și spre Marea Neagră, cunoscându-se faptul că Anglia era la rândul știută prin puterea ei comercială și avea nevoie neapărat ca această zonă, da, să nu fie acaparată de către Imperiul Rusesc și de aceea susținea în continuare Imperiul Otoman. The British Empire was a sustainer of the Ottoman Empire due to its mainly maritime interests. It was a question of blocking the Russian expansion by sea and the gaining of power by the Tsarist Empire in the Black Sea region. That's why it was a matter of direct interest for the British Empire as well. Fără atitudinea prudentă și fără contradicțiile care i-au marcat deciziile, rezultatul de 1859 nu ar fi putut să fie cel pe care întreaga națiune îl aștepta. Due to her prudence and to the carefulness of taking the decisions, the results of the end of the decade of the 50s was a happy one for the Romanian mainly, but also it was favorable for the British interests in the region. Unirea Principatelor a implicat o activitate puternică atât pe plan intern, prin redeșteptarea sentimentului național, cât și pe plan extern, pentru a fi cunoscute aceste dorințe ale românilor. The unification of the principalities had two huge consequences, both internal and externally. Internal by revigoring and awakening
the national sentiment of the Romanians, and on the international level by signaling this interest and this matter to the world and to Europe. Așa cum spuneam la începutul intervenției mele, activitatea revoluționarilor români a început încă din 1850, continuând în anii următori. The activity of the Romanian revolutionaries continued after 1848 and during the beginning of the 50s, and all the time through to the moment of the unification. Astfel, în anul 1851 se înființează la Londra Comitetul Central Democratic, iar din acest comitet făcea parte și Dumitru Bolintinianul, care a reprezentat Principatul Român. So in 1851 in Londra, the committee of the Central Democratic European Committee has been established, led by Giuseppe Mazzini, the Italian revolutionary, and Dumitru Bolintinianu was the Romanian representative of this committee, and next to him there were also several other Romanian revolutionaries. Alături de el, alți revoluționari, dintre care merită să-i amintim pe Cea Rosetti, Dumitru Brătianul, Nicolae Bălcescu, Ion Eliade Rădulescu, au promovat prin toate mijloacele cauza românilor și au stabilit nenumărate întâlniri cu ministrul Palmerston. These other figures of the Romanian history have been Dumitru Brătianu, Nicolae Bălcescu, Ion Eliade Rădulescu, which promoted the Romanian cause and had intense contacts with the minister Palmerston. Cel mai cunoscut rămâne Dumitru Brătianu, care va duce o amplă activitate aici de a prezenta cauza românească și astfel în perioada 1850-1853 el își desfășoară activitatea la Londra și menține strânse legături cu revoluționarii atât aflați la Londra cât și cu ceilalți aflați în celelalte capitale din Europa. One of the main activists in this respect has been Dumitru Brătianu, who had a lot of contacts amongst the British journalists and politicians, and so he could promote and make the situation, the complex situation of the Principalities known, and from 1850 to 1853 he had an intense activity in London and kept the contact with the other Romanian revolutionaries in other European capitals. Sunt cunoscute relațiile româno-franceze și susținerea cauzei românești de către Franța și tocmai de aceea a fost necesară o prezență atât de numeroasă la Londra, care să convingă și pe britanici de această impetuoasă necesitate de unire a celor două principate. The Romanian ties to France were well known, and therefore it was necessary to construct a similar structure among the contacts in the British Empire as well. So this was the main goal of the Romanian revolutionaries who were present in the capital of the empire in London. Dumitru Brătianu avea să spună într-una din intervențiile sale că războiul Crimeei s-a ivit în condiții foarte favorabile principatelor noastre, încât îmi vine să cred că Providența l-a provocat într-adins pentru români ca să le dea ocazia să facă cunoscut Europei așa ale lor suferințe, ale lor lupte, ale lor drepturi. One of these great characters of the time, Dumitru Brătianu, was
said in that context that the actual war, speaking of the war, the Crimean War of 1855-56, came in a moment of providence, and is favorable to the Romanian Principalities for making the Romanian situation and the sufferings and the fights and the rights of the Romanian known throughout Europe. Au fost organizate nenumărate intervenții în Parlament și meeting-uri pentru cauza națională, atât la Londra cât și la Manchester și Liverpool. Alături de Ioan Ghica și Cea Rosetti, ei aveau să spună că românii nu locuiau într-un pașalăc otoman, ci doar sub o suzeranitate limitată și definită prin tratate. There were lots of parliamentary interpellations and meetings favorable to the national cause of the Romanians, not only in London but also in Manchester and in Liverpool. And together with Ioan Ghica and Cea Rosetti, Brătianu was drawing attention on the fact that the Romanians were not living in Ottoman Paşalık. They were not part of the Ottoman Empire, but they were under sovereignty. They had a limited sovereignty, and this was defined by regular treaties. În acești ani, Brătianu l-a cunoscut pe baronul Edward Bulwer, viitorul comisar englez și ambasador la Constantinopol, dar până aici el trecuse prin principate și cunoștea foarte bine principatele și situația acestora. Și acesta din urmă deci era foarte bine informat asupra situației exilaților și a celor care militau pentru unire. These revolutionaries were all in exile. All of the people, the personalities we mentioned until now. And Brătianu came to know in these years Baron Edward Bulwer, who was to be the future British commissar and ambassador to Constantinople. So Edward Bulwer was very well informed upon the situation of the Romanian Principalities, and also about the situation of the Romanian exiled revolutionaries. O altă persoană care a susținut mult cauza românească a fost William Gladstone. Continuați. Acesta s-a dovedit a fi la rândul său un om care a înțeles pe deplin că epoca sa este una a națiunilor. Acesta a prezentat în 1858 în Camera Comunelor o moțiune în care pleda pentru unirea principatelor române. Argumentele sale au fost foarte solide, evidențiind un spirit lucid și un promotor al idealurilor naționale. Omul politic liberal arăta că unirea reprezenta un fapt firesc, constituind pentru populația moldovalahă bunăstarea și fericirea. Mai mult, spunea același politician, unirea celor două state ar crea un tampon între Rusia și Imperiul Otoman, împiedicând tendințele expansioniste ale ambelor mari puteri. One of the British politicians who was very favorable to the unification and who was also a good reader of the signs of his age, which was the age of the nationalities, was William Gladstone, who presented in May 1858 in the House of the Communes resolution where he pledged for the unification of the Romanian Principalities. He showed that the unification was a very natural thing to do due to the fact that the Moldovalahic population, how he named it,
was Romanian as a whole, and the unification meant to it the welfare and the happiness, and also it was in the interest of the British Empire for creating a homogeneous and political well-structured Romanian state in the Carpathian Bow. It could be also a sort of blocking of the Russian Empire's expansion towards the middle of Europe. Iată că această politică foarte atentă și modul ei de a vedea foarte bine situația celor două principate, atât după conferința de la Paris, cât și după congresul de la Paris, au făcut și Anglia a avut un rol determinant și totodată a contribuit, deci prin toată această politică a sa, de-a lungul acestor ani, începând de după 1848 și până în 1859, astfel încât unirea avea să se realizeze. The British role was major in this decade between 1848 and 1859, and it even grew after the peace treaty of Paris, after the Crimean War, and little by little they came to consider both their own interests and the interests of the Romanian, which at that moment coincided. După unirea principatelor, relațiile româno-britanice au cunoscut un real progres și au evoluat într-o direcție favorabilă atât țării cât și domniei lui Alexandru Ioan Cuza. Astfel că în principate a fost, urmând apoi ca foarte mulți consuli care au fost trimiși în cele două principate, care au fost în comisiile care supravegheau desfășurarea în cele două principate după unire, raporturile pe care acestea le făceau au făcut ca programul politic al lui Alexandru Ioan Cuza să fie favorizat și dus la sfârșit cu succes. The Romanian-British relationships after the unification of the Principalities in January 1959 progressed in a very positive way for both sides during the reign of Alexandru Ioan Cuza, and the reports which the envoys, the envoyed, sent to London about the Romanian realities after this unification were also of great help for making known the reforms of Alexandru Ioan Cuza and for consolidating the new state under his reign. Principatele aveau ca reprezentant la Constantinopol pe Costache Negri, iar acesta a avut relații foarte apropiate cu Henry Bulwer, care a ajutat foarte mult, a contribuit foarte mult prin influența sa la Constantinopol, dar și în celelalte capitale europene, pentru a fi recunoscută atât dubla alegerea lui Cuza, cât și unirea deplină a celor două principate. The Romanian representative to Constantinople, Costache Negri, had a very good contact and communication to Henry Bulwer, which, as we mentioned before, was very well informed of the realities in the two Romanian principalities, and so he also engaged himself into promoting this unification, which the full unification, which came 2 years later. Alexandru Ioan Cuza was to make to pay an official visit to Constantinople, which has been received totally different than
before as a state visit, and it was a huge success, a huge political success, Alexandru Cuza's visit to Constantinople. And this was also due to the activities of Costache Negri and to the good relationships, to the good contacts established by Negri between the prince himself, Alexandru Cuza, and Henry Balvar, the representative of the empire. Pentru a fi bine înțeleasă situația, până la recunoașterea deplină a unirii principatelor, Alexandru Cuza conducea cu două guverne, unul la Iași și unul la București, și o comisie centrală la Focșani. For the situation to be well understood, until 1862, there were two governments, one in Moldova and one in Bucharest, in Wallachia. And Alexandru Cuza, as prince, was reigning with two parliaments. Iată, la Comisia Centrală de la Focșani desființa practic o altă formă de guvernare care au fost regulamentele organice, da? Și legile care se dădeau în Moldova și cele care se dădeau în țara românească erau analizate și aprobate la Comisia Centrală de la Focșani. The Central Commission functioned in Focșani, which is a city exactly situated at the border between the ancient border between Moldova and Wallachia. And this Central Commission was analyzing the resolutions which it received from both the parliaments, from Bucharest and from Iași, and took the decisions favorable to both sides and to the union to resist. Iată că raporturile dintre Cuza și Buluier au rămas foarte bine sudate, da? Iar sprijinul practic și rațional al ambasadorului Angliei a favorizat prin activitatea sa recunoașterea actelor politice care se dădeau în cele două principate. The contact between Alexandru Cuza as a prince and the representative Balvar as the representative of the empire being so good, Balvar helped to promote the decisions of Alexandru Cuza and to have them recognized abroad. Urmărindu-și cu aceeași constantă obiectivitate, Anglia s-a poziționat în anii 59-62 de partea cauzei naționale românești. Perioada domniei lui Alexandru Cuza a marcat o etapă și în cunoașterea reciprocă a celor două popoare. Într-un spațiu în care vorbitorii de limbă engleză erau mai puțini, erau excepții, pătrunderea culturii și a civilizației britanice a făcut primii pași în această epocă. The period of the reign of Alexandru Cuza was also very important regarding the better knowledge of each other between the Romanian people and the British people, because the English speakers in the Romanian Principalities were scarce, were exceptions. So it was a good time for the British culture also to be known in the Romanian Principalities and in later Romania. And therefore, this, let's say, Francophonic block of the Romanian foreign policy has been little by little completed with the second and yes, another vision and another option.
Dacă am spune că până la Alexandru Ioan Cuza în Principate era cunoscută activitatea comercială, economică a Angliei, iată că începând de acum se vor stabili și primele contacte culturale. Before Alexandru Ioan Cuza, the political and economic interests of the empire were well known among the Romanian leaders. But after Alexandru Ioan Cuza, starting with his reign, conditions were favorable and were used to establish solid cultural contacts and to make the culture better known in Romania of the British. Am putea concluziona prin a spune că, într-adevăr, Anglia a jucat un rol foarte important, atât în plan european, dar mai ales prin susținerea aparițiilor într-o Europă a națiunilor, iată că a contribuit într-un mod decisiv în apariția noului stat modern, România. It was a good thing to do for both sides, especially fulfilling the Romanian interests, but also in this century of nationalities, as the 19th century has been named. It was a very useful platform through which the Romanians could make known their interests and their presence and their views. Cred că după ce am prezentat aceste relații româno-britanice, am putea spune câteva cuvinte și despre Alexandru Ioan Cuza și despre reformele pe care acesta le-a realizat, făcând posibil ca, într-adevăr, din două principate separate să apară un singur stat cu numele de România și din acest moment să putem vorbi despre un stat nou, modern. After closing this first chapter of the British-Romanian contacts in this period, we are about to talk now about the personality of Alexandru Ioan Cuza and of his about his way of governing the two principalities and of consolidating the united principalities and of consolidating this unification, which after him lasted to which constructed the basics of the new state, which molded the two principalities into one single state, which was to last and to become what Romania became later and what we know it is today on the map of Europe. Aceste reforme au avut ecouri asupra întregii vieți din Principate și au cuprins toate palierile statului. Primele reforme au vizat desființarea privilegiilor, egalitatea în fața legii și a impozitelor, organizarea serviciilor de statistică, o nouă lege a recrutării prin care, cel puțin formal, obligațiile militare erau generalizate, organizarea departamentelor, legi pentru constituirea căilor ferate, reorganizarea serviciilor de lucrări publice. All the basic institutions of the Romanian state, of any state, have been recreated, reshaped, or created from nothing in the time of Alexandru Ioan Cuza. First of all, one of the main issues which made him a legendary figure in Romanian history is the equality of the law for everybody, the absolute
principle of law and of legality in the new state. The very rigorous fixing of the taxes, as well as as I said, foundation of all the vital institutions of the state, the army, the military service has become compulsory. The inner minister, the public order, the archives have been reformed and in certain respects founded as a new institution. The Romanian railways have been structured, founded, and from that moment on built and expanded. The public domain and the public works as well have been organized. The post, all the, as I said, all the basic institutions for new state came into being and started to work on their full capacity. Dacă ar fi să vorbim, dacă spuneam la început că au fost două guverne, unul la Iași și unul la București, iată că acum vorbim de unificarea lor. Și o primă unificare a fost aceea a armatelor, armata din Moldova și cea din țara românească, și sunt cunoscute întâlnirile de la Florești și întâlnirea de la Cotroceni, când pentru prima dată armata primește steagurile proprii. One very important task for structuring and strengthening the new state was the reorganization of the army. You must imagine there were two armies, the Moldavian army and the Valachian army. He himself was a colonel, Alexandru Ioan Cuza, and his task was to mold the two armies into one, with the same motivation, the same principles, the same structure. So there were two very important moments when in Florești there was a military base, and in Florești close to Ploiești, and Cotroceni in Bucharest, there were the two moments where he by releasing a unique document united the structure and the leadership of the two armies, and they became one, the Romanian army. Rămâne în istorie discursul lui Cuza când a înmânat aceste steaguri și ce frumos spunea, că vă înmânez steagul care înseamnă țara și pământul ei. Acest pământ care, în orice colț ai călca, din el poate să țâșnească o lacrimă sau o picătură de sânge. It was a very symbolic moment when he reached the flags to the new units and to the new commands, and he said the memorable words, I hand you over the flag which which stands for the country and for its ground, and you must remember that under each inch of this flag a tear or a drop of blood may come out as a spring. Despre unificarea administrativă putem spune că la 11 decembrie 1861 Cuza anunța într-o proclamație dizolvarea celor două adunări, da, și convocarea unei singure la București pe 24 mai 1862. Ca semn al unificării depline, Comisia Centrală de la Focșani va fi desființată, fiindcă se va înființa nou Parlament la București și aici se vor da și se vor aproba viitoarele legi.
As a sign of his decision and decision making, Alexandru Ioan Cuza dissolved the two parliaments at the 11th of December 1861 and announced for May 1862 the reforming of the new statal structure. One sign of his being resolute about it was the dissolving the commission, the Central Commission in Focșani, and therefore in the new capital in Bucharest, one single parliament came into being, and he unified also these two decision-making points which functioned until December 1861. O lege mult discutată este aceea privind secularizarea averilor mănăstirești și reforma agrară. One much discussed law which he promoted in his time was the secularization of the goods of the monasteries and of the church and the agrarian reform. În momentul în care domnii, începând cu 1400, 1500, 1600, deci în momentul în care acești domni închinau biserici, mănăstiri și schituri, bineînțeles că actul de închinare prevedea să se aibă grijă de o mănăstire, să aibă grijă de populație, iar surplusul care era trebuia trimis către muntele Athos. The Romanian princes of the past, being of Christian Orthodox religion, used to consecrate some of the Romanian monasteries to the holy Mount of Athos in Greece as the centrum, the epicentrum of Orthodoxy. This meant that the monastery and the population of the region were under a certain sort of surveillance and of control and of caretaking. But on the other hand, all the surpluses of the agricultural, of the economical production went to the Mount of Athos. So it came that large portions of the Romanian territory during the centuries came to belong in a way or another to the church, to the structure of the church and to the Mount Athos. Cu timpul însă aceste prevederi au fost uitate și nu au rămas decât deținerea în proprietate a acestora, fără să-și mai respecte obligațiile care le aveau față de, așa cum spuneam, de mănăstiri, biserici, schituri și față de populație. As time went by, the obligations which have been stipulated in these consecrations have been forgotten. So that the fact was, at the middle of the 19th century, that the structure of the church, starting out from this point in Greece, was in possession of large chunks of Romanian territory, only as a belonging and without any responsibility. Pentru a realiza împroprietărirea,
evident că parte din suprafețele mănăstirii închinate, a mănăstirilor românești, dar și de la au fost confiscate, ca să spunem așa, pentru a se putea realiza această împroprietărire. One of his main goals as a prince was to give land to the peasants, to make them owners of their own land, and this land had to be taken from somewhere, and the main resource for this agrarian reform were these lands which for centuries belonged to Athos and to the structure of the church, and which now were taken from them and split it and made part of the agrarian reform for the people. Dar pentru a explica gestul care urma să-l facă, Alexandru Ioan Cuza a întocmit 3 comisii pe care le-a trimis în cele 2 principate pentru a vedea starea de fapt a lucrurilor. In order to do so, to proceed to this huge undertaking, he founded 3 commissions which he sent into the principalities in order to see how the things looked like on the spot. Cel care avea să întocmească referatul, am spune, final, după ce a adunat toate informațiile de la toate 3 comisii, a fost Alexandru Odobescu. Și în acest proces verbal este foarte bine relatat cum erau starea bisericilor, care erau neîngrijite, pietrele de mormânt aruncate, cărțile stând prin diferite unghiere, odoarele noastre care erau păstrate în cufere, dispăreau și s-a constatat în unele biserici sau mănăstiri că nu mai erau la intrare chipurile adevăraților ctitori, ci erau repictate adevărate personaje în șalvari. Deci iată că acest proces verbal vine să justifice de fapt și decizia lui, așa, prin faptul că arăta că, într-adevăr, aceștia nu-și mai făceau datoriile, nu-și mai respectau obligațiile pe care le aveau. It was not a taking without a legal support. In order to have this legal support, the Prince Cuza wanted to see exactly how the situation on spot was. And he received a report from these 3 commissions after they finished their work. And the one who made this report and who signed it is a well-known figure of the Romanian culture, Alexandru Odobescu. And he, in this report, due to the things these commissions found out in all the areas they have been, there was an overwhelming evidence that the most of the churches and of the monasteries were neglected. The tombstones were spread around the books, the holy books of the churches were also scattered around. The jewels and the as they are called in Romanian, odoarele bisericii, the silver icons and the crosses and everything were most of them disappeared, were taken, and at the entrance of the churches there were no longer the founders of the church and of the monastery painted on the walls, but
Turkish figures or figures in Turkish, in Ottoman shalvari clothing. So it was an evidence that for centuries this property has been neglected, and the base of the initial documents has not been respected by the owners. Toate aceste biserici, mănăstiri și schituri erau monumente care de fapt vorbeau în timp despre existența noastră, despre cultura noastră, despre educația noastră, civilizația noastră și ca atare lăsarea în stare de degradare a acestora era un act destul de dureros. All these artifacts, the churches, the monasteries, and everything they comprised were signs of culture, of Romanian culture and spirituality and history. And therefore, neglecting them was synonym with neglecting the people, the existence and the cultural and the soul of the people. And this was something Alexandru Ioan Cuza did not accept. Legea împroprietăririi, care a fost mult discutată și îi se aduce sau e numit în istorie lovitură de stat sau așa, dar această lege a fost pusă în Parlament de 3 ori și niciodată nu a trecut, pentru că în Parlament erau mari proprietari care nu aveau niciun interes să le fie diminuate moșiile și de asemenea nu aveau interes ca în Parlament să pătrundă, așa îmi spune noi și viitorii noi împroprietăriți, pentru că, așa cum se știe, participarea la alegeri presupunea să ai un anume venit. Și tocmai de aceea a fost atât de greu să treacă legea, încât Cuza a fost nevoit să dizolve Parlamentul, să dea această lege, da? Și apoi să se reînființeze Parlamentul. Realeagă. This was one of the most, if not the most dramatic moment and the most the strongest moment of the whole reign of Alexandru Ioan Cuza. One of his biggest decisions. He tried to pass this law of property giving through the parliament, but in the parliament the great landowners were members of the parliament, and 3 times he failed to promote this law in the parliament because the landowners did not want, for instance, to lose some of their property, and on the other hand, to have, let's say, new colleagues in the parliament by the new landowners which were to come. Because at that time, owning land was one of the conditions to take part in the elections and to be elected. So therefore, after 3 failures in the parliament of promoting this law, of voting this law, Alexandru Ioan Cuza dissolved the parliament, promoted the law, brought the law into being, and after that reformed the parliament, putting them in front of the fait accompli. Astfel că prin această lege rurală din august 1864, peste 400.000 de familii de țărani au primit pământ, iar aproximativ 60.000 au primit teren pentru a-și putea construi o casă și a avea o grădină. E desființată și taxa plătită de țărani boierilor sub diverse forme, precum dijma, urmând a fi introdus un tarif de impozitare la nivel național de către stat. This law
this rural law has been passed in 1864. And it was crucial for the further development of the Romanian society. For 400,000 peasants became landowners, and 60,000 have been given parcels of land to build a house upon. And on the other hand, all the taxes which were paid to the little nobles in all the regions of the land have been dissolved, and a centralized tax system has been introduced for the state on national level. Ultimii ani ai domniei lui Cuza au fost caracterizați prin adoptarea altor reforme care în ansamblul lor s-au încadrat în procesul de modernizare. A fost adoptat sistemul metric, a fost decretat codul civil, s-au afirmat drepturile autocefale ale Bisericii Române față de Patriarhia de la Constantinopol, s-au luat măsuri contra jurisdicției consulare, s-a promulgat legea instrucțiunii publice, după ce în iulie 1864 avea să se și creeze universitatea, întâi în 62 Universitatea la București și apoi la Iași și apoi cea de la București. The other big reforms which Alexandru Ioan Cuza introduced were the adoption of the metrical system, of the classical metrical system, the introduction of the civil right system, the promotion of the rights of the autocephalic Romanian Orthodox Church in front of the central the center of the Orthodox Church in Constantinople, and also the law of public instructions, and the founding of the universities in Iași and in Bucharest, and of the universitarian system and studies on an organized level. Se va înființa în această perioadă și prima pinacotecă, adică primul muzeu de artă din Principate. Acesta se va crea întâi la București, la Iași și apoi la București. Apoi este învățământul obligatoriu și gratuit de 4 clase. The first art museum has been established in Iași, and immediately after that also in Bucharest, the second one. And very important, the education and the obligatory teaching and educational system for 4 years for every child has been introduced. Au mai fost adoptate legi și reforme. Importantă este și cea din domeniul justiției, când, iată, este adoptat codul civil și codul de procedură civilă, codul penal și codul de procedură penală. De asemenea, se va înființa primele agenții diplomatice străine cu sediul la Paris, Londra, Regatul Sardiniei după aceea. The laws of justice, as mentioned, have been introduced. The civil code and the civil rights and the penal code have been introduced, and on the other hand, the first diplomatic representations offices of Romania have been established in Paris, in London, and after that in the Kingdom of Sardinia.
Odată cu domnia lui Alexandru Ioan Cuza, se deschide, așa cum afirma Cogălnicianu, o nouă epocă în istoria românilor. Anii de domnie a lui Alexandru Ioan Cuza s-au dovedit a fi cei în care se naște, în sensul deplin al cuvântului, România modernă. One of the great figures of the Romanian politics and the minister, the prime minister during the reign of Alexandru Ioan Cuza, Mihail Cogălnicianu, named the reign of Cuza a new epoch in the history of the Romanians and the years of birth of a modern state, of modern Romania. Dacă în 1859, când prin dublă alegere Cuza ajunge domn al Principatelor Unite, statul părea să fie lipsit de orice viabilitate, în anul 1866, la finalul domniei, principatele dobândiseră înfățișarea unui stat modern, bazat pe puterea legii și consolidate printr-un ritm ridicat și radical al reformelor. At the beginning, in 1859, few thought that this new political creation, which had to be was to become a state, will resist. It looked weak. It looked without any viability. But in the year when this reign came to an end, 1866. The United Principalities had all the characteristics, and the look became a modern state based on the power of law and consolidated by a radical and consequent rhythm of the reforms. Alexandru Ioan Cuza s-a dovedit a fi un om al epocii sale, crescut în spiritul veacului. Acesta și-a însușit cu rapiditate idealurile identitare ale veacului al XIX-lea, un veac pus sub semnul națiunii și al formării statelor naționale. Alexandru Ioan Cuza was a man of his time, both for Romania and for the European history. Because as it is known, the 19th century was the century of the nationalities, and he was the one who brought the Romanian nation on its path, using this complex structure which history brought into being, and which is known as a state and as a country in all its attributes. Biografia sa relevă chipul unui om vertical, responsabil și cu aspirații moderne. Un om de acțiune, a cărui domnie s-a îngemănat cu împlinirea unui ideal de veacuri al națiunii române. He was an honest man, a strong man, and a man of modern visions. A man of action, whose reign became synonym to the aspirations and the ideals of the Romanian nation. La nivelul politicii externe, Alexandru Ioan Cuza s-a dovedit a fi abil și înțelept politician, încercând să confere statutului său o reprezentare credibilă în Europa, a numit în funcție cheie oameni capabili din categoria elitelor care s-au făcut purtători de cuvânt a intereselor românești. On the level of foreign policy, Alexandru Ioan Cuza was also proved to be a good politician who was preoccupied of conferring to his country stability and credibility in Europe. Therefore, he appealed only to capable men from the elites of the country who were true
true representatives of the Romanian interests. În cazul particular al relațiilor româno-britanice, acestea cunosc un maxim al evoluției lor în perioada domniei lui Cuza. Speaking of the Romanian-British relations, they came to a peak. They reached a peak during Cuza's reign. Fără a se rezumat doar la contactele diplomatice, legăturile dintre români și englezi au dobândit de multe ori și în majoritatea cazurilor și forme armonioase ale dialogului cultural. It was not only a contact on diplomatic level, a distant contact, but people came to know each other better. There were travels to Romania, there were travels to the empire, and new writings began to appear, translations, and so there was a whole new cultural dialogue taking place. Ca orice conducător a avut și prieteni și dușmani, dar în unanimitate au recunoscut că domnia lui a însemnat cel mai frumos act istoric al nostru, al românilor. He had not only friends, he had also adversaries and open enemies, but no one could deny that his reign was one of the main and of the best chapters of Romanian history of its time. Dacă la urcarea sa pe tron Cogălnicianu spunea că are o grea misiune, da? La sfârșitul vieții lui Cuza avea să-i spună că, și ce frumos spunea Cogălnicianu: domnilor, priviți de o parte și de alta a Milcovului și spuneți-mi dacă a mai existat vreun domn care să-și sacrifice întreaga viață pentru bunăstarea neamului său. Nu, domnilor, nu a existat. Și dacă neamul acesta are o pagină de istorie, cea mai frumoasă este scrisă de Alexandru Ioan I. Iar despre acestea sperăm să mai avem ocazia să vorbim și despre faptele lui mari în mai, când vom împlini 150 de ani de la trecerea acestuia în neființă. At the beginning of the reign of Alexandru Ioan Cuza, his future prime minister was said that it is a very difficult period lies ahead, and it must be seen if it lasts. At the end of his reign, and mainly at the end of his life, Mihail Cogălnicianu was able to draw the conclusion and to say that never in the history of Romanians there had been so much this unity and stability which we have today. At that time, 1873, when he passed away, and that he sacrificed his life for this ideal. It is not a metaphor. We will see. We will have another event at the Romanian Cultural Institute in London in May, where his personality will be presented in detail, and where we will see the confirmation of the words of Mihail Cogălnicianu, that one of the most beautiful pages of history, of Romanian history, has been written during the reign of Alexandru Ioan Cuza. Thank you very much. Mulțumim. Rog să-mi permiteți să vă mulțumesc că în această zi sfântă nouă românilor am avut posibilitatea să pot exprima câteva cuvinte privind această perioadă a noastră a românilor și să vă doresc dumneavoastră, poporului englez, mult succes în continuare și totodată să ne facem și noi nobila misiune
de a le mulțumi că au fost alături de noi în a ne contura drumul în istorie. We thank we are grateful in this historic and holy day for the Romanians for having the occasion to speak about it, and to speak about it in front of people, the people of a country who which had an important role in this special, particular moment of Romanian history. Wishing them well and wishing all of us much inspiration and continuation of the good things which were thought and done at that time. Mulțumim, doamna dr. Aurica Ichim, și continuăm pe un alt plan și într-o altă dimensiune a prezentării în luna mai, când se vor împlini 150 de ani de la moartea domnitorului Alexandru Ioan Cuza în exil la Heidelberg. Thank you very much, Dr. Aurica Ichim, and we will meet again in May in another frame and marking the 150 years since the passing away of Alexandru Ioan Cuza in exile in Heidelberg. Thank you very much, and see you again. Thank you for your attention. La revedere. La revedere.